Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Among Us. Iată-ne din nou în joculețul acesta. Am văzut că v-a plăcut data trecută și s-au strâns 20 de like-uri. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, să ajungem și noi la 40 de like-uri. Și pe butonul de subscribe. Ok, haideți să vedem ce reușim să facem. Deci, nu știu de ce a apăsat butonul de... Eu să dau skip. Nu știu de ce a apăsat butonul de emergency meeting, dar... Da. Ok. Vedem. Și eu zic tot skip, adică... Da. Sau dau leave, că e plictisitor să... stăm așa. Ok. Intrăm într-un nou joc. Aș vrea să pic impostor până la finalul videoclipului. Dar vedem noi. Crewmate. Ok, crewmate. O să trag și eu din moneta aceasta. Îmi fac task-urile, sper să câștigăm. Am câștigat doar de 2 ori. Știu, îs cam noob, dar... Da. Dacă o să vreți să facem videoclipuri și de Forza Horizon 4 și de Minecraft și de orice, ziceți-mi voi în comentarii. Și vom face, adică da, mă țin de cuvânt. Și da, aveți canalul What the fuck? Ok, aveți canalul fratelui meu în descriere. Nu uitați să treceți și pe acolo, să apăsați butonul de subscribe și de like. Și da, sper să pic impostor, nu mai pot. Trebuie să pic o dată, măcar o dată impostor pe episod. Niciodată n-am picat pe episod impostor. Da, din păcate, tot crewmate. Și deja e stinsă lumina. Ok, o să ne ducem mai întâi aici. Ok. Bun. Și iarăși de voi. Ok, hai să vedem. Nu știu cine, cred că o să dau skip, că zice Blue. Ok, îl văd și eu pe Blue. Dar tot cred că e alb. Nu știu de ce, fiindcă zice da. L-am votat deja pe Blue, îmi pare rău Blue, dar... Dacă nu tu ești impostorul, îmi pare rău. Dar n-am avut ce să fac. Acum trebuie... Nu vreau să voteze. Bun. Da, deci nu-ți mai cer scuze, ok. Vai, dar nimeni nu se duce să... Deci e stinsă lumina, gen, what the fuck. Cred că e negru de mă tot urmărește. Okay. Cred că am scăpat de el. Oh, din prima, băieți, deci din prima, adică... Vă rog frumos. Ok, ne uităm alea că și la camere și pe camere. Bun. Oh, m-a închis, bă băieți, m-a închis. Bine că nu scot nimeni aici. Deci m-a închis. Ce... What the... Cred că o să dea kill, sigur o să dea kill și... Da kill. Nu, mi-a dat mie kill. Că... Nea. Aveți grijă, frate, că e nasolă rău. Că ăștia... Bad boy. Ok.
Cred că o să ies din acest meci ca să nu vă plictisesc, adică, da, dacă aș fi jucat cu colegii sau cu prietenii, ar fi fost altceva. Dar, cum vedeți, joc singur de data aceasta. O să facem episoade și cu David. Cred că chiar azi o să postez un episod. Frate, dar niciodată, de ce nu mai pic impostor, frate? E nasul când nu ești impostor. Serios, adică mie nu-mi place chiar deloc să nu fiu impostor. E cum mă plictisesc. Se uită că are cineva pe camere. Dă un upload. Ok, și mai avem la reactor storage admin. Ok. Complet. Ok. Uite aici. Așa. Fix lights. Da, nu mă duc acolo că o să dea kill. Nu, că dă kill. Nu, mersi. Ok. Băgăm benzina. Luăm benzină din nou și îl aducem aici. Canistra de benzină. Bun. Da. Asta kill. Nu. Spre surprinderea mea nu a dat kill. Cred că e alb. Fiindcă prea mă urmărește, dar nu știu. Frate, dar nu era aici? Nu era la reactor. Emergency meeting. Am presimțire că e alb. Fiindcă mă tot urmărea. Ok, adică ia, hai să vedem ce zic ăștia. Da, sigur, Sion, într-adevăr, așa, hai, votați-mă dacă sunteți proști. Nu, Sion, da, na, vai. Da, negrui, direct, negru, votăm data viitoare. Hai să-mi fac și eu testul. Sau e maro. Nu sunt sigur. Ok, mergem aici. Ne facem 3 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ignorați la tratul de câine. Dacă se aude. Nu știu, dacă se aude să mă uit pe filmare când editez. Și mai avem doar un task de făcut. Cred că o să dea kill. Nu, ăsta dă kill. Ăsta... Da, sigur dă kill, adică... Dă kill, bă. E albul că a plecat, sigur. Deci eu mi-am terminat task-urile, acum... Am închis. Cred că am închis. Am plecat de aici. Se uită pe camere cineva, cred că e alb. Frate, eu mi-am terminat riscurile, ce pot să fac? Nu e alb, e maro. Nici nu știu pe cine să votez, dacă votez, știi ce zic, adică... Nu. De ce? Îmi fix aici. Da, nu e alb. Că n-ar avea de ce să fie alb, dar nu poți să ai încredere în nimeni. În Among Us, ce poți zici? Hai, frate, să mai fac lumea task-uri. Haideți, vă rog, mult, de tot. Aș face eu, dar... Na. Ok, haideți să mergem odată.
0, 1, 7, o să-mi dea ceva. Știam eu. Aveți grijă, băieți, că e maro. Ok, eu cred că o să ies din meci. Vreau să pic odată impostor. Deci nu mai pot. Vreau să pic impostor. Asta e ultimul meci. Deci, da. Crime. Haideți, frate, ca ultimul meci să fim și noi impostori. Haideți. Mai dăm un meci și să fim impostori. Adică, na. Trebuie. Haide. The start. Start, ca să fiu eu impostorul, nu voi. Eu trebuie să fiu impostorul, eu. Să lămă. Ce? The fuck? Ok, hai. Start. Pălăză, start. 2, 1. Bun. Ok. Cremate, bă, deci... Bă. Deci, e ultimul meci, băieți. Deja, ok. Aici vom încheia și noi acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!